Cyborg crede că Tom e mai bun decât Jerry. Exact, e mai bun! Tom este foarte hotărât! Priviți câte pedepse și ia și totuși nu se dă niciodată bătut. Da, dar Jerry e mai deștept și mai rapid. Priviți-i! Orice ar încerca Tom, Jerry scapă întotdeauna. Îi spuneți voi lui Cyborg cine e mai bun? De fapt, eu cred că sunt amândoi. Mie îmi plac atât pisicuța cât și șoricelul care o supără. Chiar contează cine e mai bun? Rivalitățile în desene până la urmă nu au niciun sens. Acum, cine vrea să râdem de Titanii de Est? De-abia aștept să pun hârtie igienică pe casa lor. Să vadă și ei că noi suntem titanii mai buni. Deci, veniți și voi doi? Nici gând. Eu nu intru într-o mașină cu iubitorul de Tom. Și eu refuz să mă duc oriunde cu iubitorul de Jerry. Bine, atunci o să rămâneți aici, împreună. Stați, nu mă lăsați singur cu o persoană care îi plac șoarecii. O, da? Dacă eu aș fi un șoarece ca Jerry și tu un motan ca Tom, nu mai prinde nici într-un milion de ani. Adică mă provoci, Beastie? Eu zic că da! Provocare acceptată! S-a făcut! Sai și Beastie.